Bună seara! Dacă vreți să continuați, dacă vreți, scuzați-mă, nu să continuați, dacă vreți mai multe videoclipuri din această lume, o să apăsați acel buton de like. Voi continua cu mai multe videoclipuri, ori de jocuri, ori în 3D jocuri, nu știu, o să mă văd eu pe atunci. Deci, acest joc se numește Mâța, dar eu nu mai am un coleg și așa o să vedeți un nou joc care se numește Mâța, dar din Europa. Stați că o să vedeți cum se joacă acest joc. Acest joc trebuie să ai o sfoară. Dar stai. Adică un lemn. E mai bun. Ia, acest lemn trebuie să stea aici. Aici. Eu de acum trebuie să fie o persoană acolo. Dar trebuie să fie o persoană acolo. Dar eu nu am o persoană. Deci, să-mi lăsați un comentariu și să fac un videoclip să am și un coleg aici. Că dacă nu e mai urât. Na. Și acest joc trebuie bățul ăsta să stea acolo. Și stai, m-am dus în direcția greșită. Ăsta e un dovleac. Dar trebuie multe ingrediente pentru acest joc. Și că, stați puțin, apa sus. Oi, ce greu e. Nu mă așteptam asta să fie așa de greu. Dovleacul trebuie să fie spus lângă, nu pe el, că altfel e o trișat acela ce l-a pus. Deci, că așa nu e bine, la jumătate, aici. Și cel ce poate să margă așa în echilibru până aici, până ce ajunge cu piciorul, uite așa, va câștiga. Și cel ce pică jos va pierde. Lucrul ăsta este destul de distractiv. Dacă vă mai arăt unul. Tot așa din lemn.